Bagă! Bagă, bagă! O ploaie de bani! Bagă! Dacă pleci... Mi lăutarul, mă! Bagă! Dacă ești gratis astăzi! Pune-mi înapoi câteva măpulă. Vine negru cu vioara. Bagă, curăță. Vin toboșarii. Mă ce trag banii la mine. Că cântă, mă! Bagă aici la chitară. Ni, zic, aia e gitară? Bagă la bală. Bagă la bală. Hai să bă, vedeam că ne-am băgat pe YouTube. Nu prindea mea. Poți bea.